Salutare lume! Eu sunt Fresh Gaming Ro. Astăzi jucăm Prison episodul 2. Sunt alături de X, Chris, Fraser. Salutare toată lumea! Astăzi filmăm Prison episodul 2. 3. 2, mă, că primul ți-am zis că e bun. Da, 3. Și mie foarte mult îmi place seria asta lui Naruto de Fraps, nu de Fraps, de Prison. Prison. De facem PvP. Bă, ai și tu un topor să-mi dai. Da, am și topor. Uite, topor. Las că-mi fac. Uite aici. Care e mai bun, care și eficiență. Ai aruncă-mi-l. Da, ți l-am aruncat. Bă, hai că pun minereul ăștia, că am nevoie să le sparg. Bă, ai tu vreun turnăcop enchantat? Da, am cu fortune. Păi, Uite. Nu, dar nu sparge, bă! Păi, Cu pickaxe-ul meu, dacă spargi de mai multe, care noroc 3. păi, dar nu contează. Că am Și de nevoie. mai mult căul. Ce? Păi da, am nevoie. De mult căul? Păi fac blocuri acolo, fac o colecție, ca să avem pentru orice. Da, bun, atunci lasă dacă nu vrei. Ce să le... Nu-i schizodex de data asta, pentru că o zis că pleacă. Nu știu de ce, nu știu unde. Mamă, dar textura asta e și foarte șmecheră. Da, vreau fac aici pentru că să pun zidul ăsta de mare. Mi se rangează încă un episod de data asta. O să vezi Skype-ul și al lui în descriere. Bă, Da. ia nu Adem dacă ai niște scări de așa, uite. Ce spuneai? Bă, Da, uite da. dacă... Fă niște scări de culoarea asta. Păi dăm lemnul. Dar nu uite în ce dacă iese. Bun, avem. Bă, textura asta e textura mea care am vrut-o eu de mult. Nu pot să... Nu cred, mă. Știi că textura asta am vrut-o eu de mult? La crafting table arată și un becher. Și eu... Nene. Te-am livat. Unde ești? Pe casă. Uite chestiile astea. Așteaptă, nu te mișca. Ce? Mă, ia și tu scările. Uite, mișto fac. Bun, miștoc. Nu uitați să lăsați un like, comment, subscribe dacă vă place acest videoclip. Și nu vă uitați să vă abonați. Ce? Da, abonați, am nevoie foarte mult. Dacă puteți strânge măcar și 50, pentru că începem și noi, nu așa? Bă, tu ai ăsta. Ce? Ăsta. Tu ai YouTube? Nu filmez. Filmezi cu mine. Nu? Da. Ai cu rost de 4 blocuri de... Dacă se blocuri căuri. E lumea mâncare. Textura asta e incredibilă de faină. Da, textura... Dau textura în descriere. Las. Ok.
dau? Dar nu o lăsa așa, nu lăsa numele, dar de unde să o scoată? De unde să o instaleze? Păi ce de instalat? Bagi numai uira și atât. Bă, avem o grămadă de blocuri. Bă, blocurile de cău le ține noi căul acolo, nu? Te zic. Arată destul de interesant casa. Auzi bine acum sau nu? Te aud. Bă, așteaptă-mă un pic, văd cât i-am dat. Da, îi l-am dat 50 ceva, 50 cât. Era destul de greu pentru că e videoclipul mare, știi? De 10 minute, cam, nu, intro, știi? Bă, videoclipul ăsta care mi le filmez o să învie într-o zi. Ok, da, auzi, da, canalul aveți în descriere, doar și în episodul 1, l-am dat în episodul 1, dar să dați în ăsta poate cineva zice, bă, mie episodul 1 n-am chef, da, ăla aveți în descriere în episodul ăsta și al meu, și al meu. Da, și dacă mă întrebați, Skype-ul este originalul meu Skype care vorbesc eu cu toți. Dacă găsiți numele ăsta, Și-a meu tot. este a meu, dacă mă găsiți. Da, nu știu, cine are Camtasia, nu cred. Îl scris unul, Tennis Gaming, dacă ai Camtasia, să mă sun. Păi, eu n-am, eu o fi că n-am Camtasia, eu și filmez. Nu-i așa, mă? Da. Și poate o să mai facem... Bă, ce demo a venit acum? O idee de trăznită. Cine-i demo, fratele tău? Ce? Cine-i demo? Nu știu. Fratele nu cheamă așa. Hai că pun aici... Ce, închizi și episodul ăsta? Nu! Nu închid acum videoclip. Eu pun blocurile așa de emerald. Știi? Pune băi de diamond. Ți-am zis să le pun pe aștia ca să putem, că nu mai ținem cufere, că după aia nu mai avem loc. Știi? De-aia. Dar nu faci tu mișto, bă. Păi? Cum adică? Dar ce, ai pickaxe cu siltați? N-am cu nimic. Dar de unde ai blocuri așa? În cufăr erau. Da, ca să fac așa. Ce-ai pățit? Ce? Ce-ai pățit? Nimic. Am văzut că nu vorbești de-aia. N-am mai filmat niciodată cu cineva. Da? Păi? Bă, mai trebuie scări. Uite, am făcut mișto? Da. Bă, ia mai fă niște scări de culoarea asta. De culoare? De asta? Nu m-a spus dacă mai am. Dar nu știu dacă mai am. Hai bine, Bă, plec nu să mai iau. avem de asta. Hai că plec să iau, nu nimic. Bun. Nu uitați să dați un like, subscribe. Da, nu te aștept la subscribe. Bă, am zis de 3 ori episodul ăsta. Bă, ce le fac cu stecurile de blocuri de diamant? Bă, Ce? acum ce faci? Am venit să-mi iau niște lemn. Dar chiar, cum te duci tu la platforma normală dacă stai cu mine? Ce? Cum te duci la platforma normală dacă stai tu cu mine? Cum mă duc la aici dacă stau cu tine? Mă, cum te duci la casa ta veche? De aici mi-s toate itemele. Ok.
Naruto. Parcă nu arată așa de fain casa. Păi, bine, chestia asta nu arată fain de aici, știi, că schimbate. Vreau să scuzați lag-ul pentru că eu încă randez. Cineva a intrat pe Skype. Dar pe mine nu mă sună cam nimeni. Pentru că nu prea interesează pe mine. Hai să facem. Ce? Pun blocuri de diamant. Cum se fac? Sau ce? Bă, acum pun blocuri de diamant aici. Ah, bine. Știi că... De unde le pui? Uite aici, lângă intrarea, aproape de lângă intrare. Ah, Știi că eu fac așa pentru ca să ne ținem și noi itemele, că nu punem toate itemele, nu? Și dacă ne trebuie să spargem un bloc sau, știi? Știi, bă? ce? Punem noi câte un bloc și așa. Nu-i greu? Nu? Adică spargem noi un bloc, că acum n-am nevoie, că ne consumăm tot locul din inventar. Mamă, dacă te blocuri de diamant. Mama, nu mi-au ajuns câteva scări. Cam atât pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Cam atât, nu? Bye, bye!